Tragedie pentru o familie de ciori din Megidia. Puiul lor în vârstă de numai 2 ani și jumătate a murit înnecat în apele canalului. Rudele nu înțeleg cum s-a întâmplat o asemenea nenorocire. Ne ducem, căutăm copilul până la ora 12. A văzut că n-am găsit copilul, a anunțat poliția. A anunțat poliția, a venit poliția, a căutat poliția copilul cu noi împreună. N-am găsit. Aici nu poate să vine. La 2 ani copil, tocmai de unde nu poate. Cine credeți că i-ar fi făcut răul? Credeți că l-ar fi luat cineva din curte? A luat deja, dar asta e copilul care de știe aici. Să vină la canal. Asta nu știe aici de să-nnoate. O mare nu știe să-nnoate, dar copilul ăla. Accident sau crimă este întrebarea care îi macină acum cel mai mult pe părinți. Oare cum a reușit un pui care abia știa să zboare, să străbată de acasă și până la canal o distanță de aproape 2 km cu vântul în față? Cred cu tărie că micuțul a fost luat și apoi omorât și au chiar și o bănuială. Niște vecini din alt copac cu care au un conflict mai vechi și care i-ar fi amenințat că le omoară puii și le vor sparge ouăle. Ne-a amenințat că ne omoară copii. Cine v-a amenințat? Astea, Alcan, Mert, aștia care ne-a amenințat. Vecini. Și acum nu bănuim că este ei, dar nu știu. Puiul era jumulit și avea mai multe vânătăi. În momentul acesta nu avem niciun fel de indicii că ar fi fost vorba de o infracțiune. Pare cel mai probabil un nec. Probabil copilul a venit singur încoace, mai ales că există, se pare, și un martor care l-a văzut venind singur pe traseu de acasă încoace. Necropsia micuțului pui va scoate la iveală însă indiciile necesare care îi vor ajuta pe anchetator să stabilească a cui a fost vina.